Te-ai gândit vreodată de ce unele relații se simt așa distante? De ce tu sau partenerul tău păreți să evitați discuțiile profunde sau momentele de apropiere? Sau de ce ai senzația că între voi e o barieră invizibilă și că relația voastră tinde să se prăbușească sub povara neînțelegerilor? Dacă aceste întrebări îți sunt familiare, atunci este foarte posibil să fi dezvoltat un stil de atașament evitant în toate relațiile tale. Partea bună e că poți identifica acest tip de comportament, îi poți înțelege cauza și, cel mai important, poți găsi modalități pentru a-l vindeca. Nu rata să afli cel mai fascinant aspect al atașamentului evitant și anume paradoxul său cel mai profund. Deși persoanele cu acest tip de atașament par a evita intimitatea și apropierea emoțională, ele tânjesc în esență după conexiune și după iubire. Acest contrast între comportamentul exterior și nevoile interioare creează o dinamică complexă și intrigantă. Rămâi aici pentru că ceea ce urmează să discutăm ar putea rezolva unele dintre problemele tale din relația de cuplu. De asemenea, dacă vrei să afli mai multe despre stilurile de atașament în relațiile de cuplu, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Vindecă copilul interior, 5 stiluri de atașament în relația de cuplu. Fiecare dintre noi are propriul stil de a iubi, modelat de interacțiunile noastre timpurii cu părinții sau cu persoanele în grija cărora ne-am aflat. Așa am învățat noi să iubim, în funcție de cum am fost tratați și de cât de mult am fost iubiți. Conștientizarea acestor modele ne ajută să înțelegem mai bine modul în care ne comportăm în relațiile intime. În plus, dacă găsești interesantă informația din acest video, te rog să îi acorzi un like. Fiecare like crește șansele ca acest material să ajungă la mai mulți oameni. Îți mulțumesc! Acum vom înțelege ce înseamnă atașamentul evitant în relații. Să începem! Atașamentul evitant este unul dintre cele 4 stiluri de atașament identificate de psihologi. Aceste stiluri sunt atașamentul sigur sau securizant, atașamentul anxios, atașamentul evitant sau insecurizant și atașamentul temător evitant sau dezorganizat. Atașamentul evitant este caracterizat de o tendință de a evita intimitatea și de a menține o distanță emoțională față de ceilalți. Dacă cumva ai acest tip de atașament, ai dificultăți în a-ți exprima sentimentele și în a te apropia de partener, preferând să rămâi autonom și să te bazezi pe tine însuți. Cauzele formării acestui stil de atașament se regăsesc adesea în copilărie. Dacă ai avut părinți reci și neimplicați sau care nu au răspuns adecvat nevoilor tale emoționale, ai toate șansele să fi dezvoltat un atașament de tip evitant. Această lipsă de confort emoțional și securitate te învață să nu te bazezi pe ceilalți pentru sprijin și afecțiune, ci să te retragi în tine și să devii autosuficient. În cazul în care te întrebi dacă tu ai un comportament evitant sau poate partenerul tău are un atașament evitant, iată câteva semne care vor dezvălui acest tip de atașament. Dificultatea de a vorbi despre sentimente. Dacă ai atașament evitant, probabil că îți este foarte greu să vorbești despre sentimentele tale. De câte ori nu ți s-a părut că orice discuție despre emoții e un teren minat? Ei bine, vindecând acest tip de atașament, vei învăța să te exprimi mai clar și mai deschis. Vei putea să spui ce simți, fără teama că vei fi respins sau neînțeles. Acest lucru face comunicarea mult mai simplă și mai eficientă. Păstrarea distanței. Când ai atașament evitant, te ferești de apropiere, te protejezi de rănile emoționale ținând distanța, dar în adâncul sufletului îți dorești conexiune. Vindecarea te ajută să te apropii cu adevărat de partenerul tău. Vei simți că poți să te deschizi și să împărtășești gândurile și vulnerabilitățile tale. Iar asta face ca relația voastră să devină mult mai profundă și mai autentică. Autonomie extremă. Cu atașament evitant, tinzi să fii independent și să nu depinzi de nimeni.
Un beneficiu al vindecării atașamentului evitant este că vei învăța să ai încredere în partenerul tău și în relația voastră. În loc să te simți mereu pe picior de plecare, vei avea sentimentul de securitate. Vei ști că poți conta pe partenerul tău și că relația voastră e un loc sigur. Acest lucru reduce foarte mult din frica de abandon pe care o simți. Evitarea intimității. O mare parte din evitarea intimității vine din teama de a fi vulnerabil. Când te apropii emoțional de cineva, îți expui toate gândurile și sentimentele. Dacă ai atașament evitant, asta poate fi înfricoșător. Te temi că dacă te deschizi prea mult, vei fi rănit sau respins. Răceală emoțională. Apropierea fizică, cum ar fi îmbrățișările sau alte gesturi afectuoase, poate fi și ea inconfortabilă. Aceasta poate fi legată de senzația de invadare a spațiului personal sau de teama de a nu fi respins dacă faci tu primul pas. Dacă ai dezvoltat atașament evitant, ai tendința de a te proteja de durerea emoțională prin evitarea apropierii și a vulnerabilității. Cu toate acestea, în adâncul sufletului tău, simți o dorință intensă de a fi acceptat și de a fi iubit. Acest conflict intern te face să fii reticent în a-ți exprima sentimentele și a te deschide emoțional, chiar dacă îți dorești cu ardoare să fii înțeles și să formezi legături autentice. Folosești o serie de mecanisme de apărare pentru a menține distanță emoțională. Aceste mecanisme includ raționalizarea excesivă a emoțiilor, minimalizarea importanței relațiilor și evitarea situațiilor care ar putea duce la vulnerabilitate. De exemplu, poți părea foarte ocupat de muncă sau alte activități pentru a evita momentele intime. Dacă ești un evitant, ai dezvoltat aceste strategii pentru a supraviețui emoțional în medii în care nu ai primit sprijinul necesar. Această autosuficiență te poate ajuta să faci față provocărilor vieții cu o anumită independență și forță interioară, însă nu ignora propriile emoții și învață să îți deschizi inima. Interesant de discutat este modul în care fiecare dintre noi interacționează și se comportă în relațiile de cuplu în funcție de tipul de atașament pe care îl avem. De exemplu, să zicem că tu ești un evitant și ai un partener sau o parteneră cu atașament anxios. Cel mai probabil veți avea cicluri de apropiere și retragere, fiecare dintre voi amplificând temerile și nesiguranțele celuilalt. Înțelegerea acestor interacțiuni poate oferi perspective valoroase asupra modului în care puteți gestiona problemele care tind să apară în relația de cuplu. Dacă doriți să aflați mai multe detalii despre interacțiunea în cuplu în funcție de tipurile de atașament ale partenerilor, vă rog să menționați în comentarii și voi realiza un material pe această temă. Acum, haideți să vorbim un pic despre vindecarea acestui tip de atașament. Vindecarea unui atașament evitant nu este o sarcină ușoară, dar este posibilă cu răbdare și conștientizare. Iată câteva etape esențiale care te ajută să identifici și să vindeci atașamentul evitant. Recunoașterea problemei. Primul pas este să recunoști și să înțelegi de ce te simți inconfortabil cu intimitatea. Observă-ți reacțiile și încearcă să înțelegi de unde provin aceste sentimente. Reflectarea asupra trecutului. Încearcă să înțelegi originile acestui comportament prin explorarea relațiilor din copilărie. Cum am zis, dacă în copilărie nu ai avut parte de părinți care să-ți răspundă nevoilor emoționale, ai învățat să te protejezi singur. Asta înseamnă că ai dezvoltat obiceiul de a ține oamenii la distanță pentru a nu fi rănit. Învățarea comunicării eficiente. Practică exprimarea deschisă a sentimentelor și nevoilor tale. Vorbește cu partenerul tău despre cum te simți. Explică-i că ai nevoie de timp și spațiu pentru a te simți confortabil. O comunicare deschisă poate ajuta la reducerea tensiunii și a neînțelegerilor. Construirea încrederii. Dezvoltă încredere în partener prin experiențe pozitive și suport emoțional. Învață treptat să ai încredere în partenerul tău. Începe cu pași mici și permite-i să se apropie. Cu timpul vei observa că poți avea încredere în el și că apropierea nu este atât de înfricoșătoare. Terapia de cuplu.
Un terapeut te poate ajuta să explorezi și să înțelegi mai bine sentimentele tale de evitare a intimității. Terapia poate oferi un spațiu sigur pentru a lucra la aceste probleme și pentru a dezvolta strategii de gestionare. Identificarea comportamentului evitant în relațiile tale este crucială pentru a începe procesul de vindecare. Observă dacă ai tendința de a te retrage atunci când lucrurile devin emoționale sau dacă preferi să rezolvi problemele singur, fără să ceri ajutorul partenerului. Observă modul în care reacționezi la conflicte și la momentele de intimitate. Dacă recunoști aceste comportamente, este un pas important spre înțelegerea și schimbarea lor. Dacă aveți întrebări despre tipul de atașament evitant, îmi puteți scrie folosind adresa de e-mail pe care o găsiți în primul comentariu al acestui video. În concluzie, atașamentul evitant este evident că aduce o grămadă de probleme în relația de cuplu, dar nu este imposibil de depășit. Cu o înțelegere profundă a cauzelor și simptomelor și cu o abordare conștientă, poți învăța să îți deschizi inima și să te conectezi cu adevărat cu cei dragi. Transformarea începe cu tine și fiecare pas pe acest drum te apropie de o viață emoțională mai satisfăcătoare. Nu lăsa teama să te oprească. Descoperă, înțelege și vindecă. Mulțumesc că m-ai urmărit. Pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.